Bine v-am găsit, vă invit să urmăriți în continuare unboxing-ul smartphone-ului OrView X3 Soul Pro, vârful de gamă al celor de la OrView. Haideți să vedem ce se află pe partea din spate a cutiei. Avem menționate principalele caracteristici și anume procesorul octa-core Helio P10, 4 GB de memorie RAM, cameră principală de 16 megapixeli cu autofocus, cameră frontală de 8 megapixeli, memorie internă de 64 de GB și ecran Full HD de 5,5 inch. Haideți să vedem ce se află în cutie. Iată telefonul. Pe partea din față avem o țiplă pe care sunt menționate principalele specificații. Are un senzor pentru amprente rapid și ușor de configurat. Folosește sistemul de operare Android 6.0 Marshmallow și are funcția Multi-Level Touch, similară funcției 3D Touch de la Apple. După cum bine puteți vedea, pe ecranul smartphone-ului este instalată o folie de protecție. Nu trebuie să vă mai faceți griji în această privință, nu trebuie să căutați folii de protecție potrivite. OrView X3 Soul Pro este un phablet, este un smartphone cu diagonala ecranului de 5,5 inch, însă este foarte ușor pentru un astfel de gadget, cântărește numai 144 de grame și este și foarte subțire, măsoară numai 7 mm în grosime. Haideți să vedem ce se mai află în cutie. Iată încărcătorul. O agrafă pentru accesarea cartelelor SIM, un set de căști și protecții pentru setul de căști, un cablu micro USB și un cablu OTG. Și acum haideți să ne concentrăm puțin asupra smartphone-ului. Acum voi configura amprenta, veți vedea și voi cât de repede se configurează senzorul de amprentă al acestui smartphone. De la smartphone tai. De la smartphone tai, acum că nu contează modelul. Okay. Și acum continui. De la smartphone tai și acum continui. Mi se arată unde se află senzorul pentru amprentă. Aici, în partea de jos. Și acum, haideți să începem. Amprenta s-a adăugat. Acum ecranul este blocat. Haideți să vedem cât de repede se deblochează smartphone-ul cu ajutorul senzorului pentru amprente. Foarte rapid. Încă o dată. OrView X3 Soul Pro este un smartphone foarte atractiv din punctul de vedere al raportului calitate-preț. Are 4 GB de memorie RAM, procesor octa-core, camera foto principală de 16 megapixeli și senzor pentru amprente foarte rapid și precis. Aștept părerile voastre despre acest smartphone și în curând voi reveni cu un review detaliat al acestui gadget.